Novac și Corbul, balade populare. Fostau cică un novac, un novac, baba novac, un viteaza lui Mihai ce sărea pe 7 cai de striga Craiova, vai. El un fecioraș avea și tot astfel îi grăia. Fecioraș, gruiuțul meu, ascultă de ce zic eu, să nu caz la vreun loc rău, la loc rău și mult departe în neagra străinătate. Dacă sorții t-or purta țările de aventura și în Stambul de a intra, tu de asta nu uita. Vamă dreaptă să plătești armele, să-ți oțelești, hainele să-ți primenești, ca să pierd un biet sărac, să nu semeni cu novac, că nu-i turcilor pe plac. Gruie în Țarigrad intra, vama dreaptă el nu da, de haine nu se schimba, ci pe ulii se plimba, tot în haine novăcești, cum e drag ca să-l privești. Turcii toți cât îl zărea între dâns și se grea, ăsta-i gruia lui novac, lui novac care-i flac, și pe loc ei s-aduna și de gruie s-a nina și cu gruie să lupta. Și pe gruie mi-l lega cu 3 funii de mătasă din ele să nu mai iasă. Dar când gruie se întindea, 2 funii se rupea, numai una rămânea, una lungă, noduroasă, cât un braț voinic de groasă. Turcii iute-l coprindea și într-un beci îl închidea, lumea să nu mai privească, soare să nu mai zărească. Gruie zace la închisoare, de 3 ani lipsit de soare, și prin gratii lung privește cerul care strălucește și de dânsul nu îngrijește. Dor cumplit inima-i seacă, plâns de jale mi-l înneacă. Când zărește despre soare, cârduri, cârduri de cucoare, călătoare, zburătoare și de el nepăsătoare, iată mării cum plângea, ca-n departe sus zărea un corb negru corbișor ce zbura încetişor și din aripi tot bătea și cu jale croncănea, iar gruie se amăria și din gura mar zicea. Căci n-am dur de-a pui de corb zilele să ți le sorb, ce tot țip și croncănești, ori de mine te gătești. Corbul se apropia, pe fereastră se punea și din priscui răspundea. Gruișor, drăguțul meu, ce mă blasteme așa rău când umblu de rândul tău? Ale-i corbii, corbișor, de vrei tu să-mi faci pe dor? Ține inelușul meu și du-l unde voiesc eu, în munții Catrinului, în pădurea Pinului, la conacului novac, lui novac, baba novac, și mă jur că doi scăpa pe tine, tu-i adăpa, nu cu sânge păsăresc, dar cu sânge păgânesc. Corbul vesel croncănea, inel umplisc îl punea, aripile și-ntindea și pe cer el se zărea întâi ca un porumbaș, apoi ca un lăstunaș, apoi ca un bondăraș, și în zare, dacă ajungea, el din zare se ștercea. În munții Catrinului, în pădurea Pinului, odihnea baba novac la umbra unui copac. Și până vis el tot videa pe feciorul său gruia, iată un corp că se ivea și pe o creangă se punea chiar deasupra capului, capului novacului. Corbulețul ușurel avea-n pliscui un inel care jos cădea din el, chiar în barba lui novac. Lui novac, baba novac, adormitul se trezea și inelul cât videa, scotea haine novăcești de punea călugărești, scotea cuca de novac și punea un comanac și încăleca voinicește și purcedea vulturește cu tesaj cu buzdugele, pline de mahmudele. El mergea și iar mergea, în Țarigrad ajungea la divan că se ducea și din gura așa zicea: auzit am auzit de un voinic ce mi-a zrobit, iată mă scam sosit să vi-l plătesc îndoit. El de sagii deșerta, turcii toți ne va lăda și pe jos se tăvălea, unul pe altul se împingea, iar novac că alerga pe gruie mi-l dezlega, un palo și-n mână-i da și din gură cuvânta: bate tu marginile, eu să bat mijloacele că le știu soroacele. Ei tăia la turși, tăia până ce bine o stenea, apoi iute purcedea amândoi de se ducea în podrii Catrinului, în pădurea Pinului, unde corbii locuiesc și ca frunza se înmulțesc și bine călăduiesc. Prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă mulțumesc pentru că ne urmăriți.